5, Bă, n-am 4, mâncat. 3, 2, Mănâncă 1. Ma. Nu mă satur. Trebuie mult. închizi ochii, vine surpriza și eu zic că te satur. Să-l mulți peste cu albastru acolo. Ma. Nu e bossul, așa, așa. Vedeți că a murit un... Da, e Trage pic cu un pic lângă... Hai încă aici, în stânga. Nice. Acum să-l Cealaltă. mulți peste. Am crezut că stăm acolo, da. Mă bet. Cu era până la... Hai înapoi, hai. L-a stat în ăla. Instant. Îl mută înapoi? Da. Sau ce fac? Ok. Da, hai, aici. Ca să stăcăm azi verzi din nou aici. Să fie doar două grupuri de... Unde e celălalt? Acolo sus. Acolo. Pe acolo. Facem mai mici și după. Îl ținem aici și după îl muta. Ăsta sunt boss în Un bani. gringul ăla, da. Moare. Am mulți peste adul mare. Da, da. Batem adul mare și îl muți peste oricare pile vrei tu, să dea mic. Îl mișcă. E bine aici. Perfect, puiule. Dau rally. Poți să... Și face poca dați Una e ok să băgă aia care e în afara stacului. Noi mereu dăm poc la una, nu? Depinde dacă e în afara raidului foarte tare sau... Da, poți să ai volan să spawneze în stack, gen în celălalt. Și acum e resetată harta, nu? Gen nu mai stă alte... Am mult șeruri bossul care peste apar. adul ăsta, mult acolo. Shroom links sub boss și Fung links. Nici. Lipsește. Nu. Rămâi cu bossul acolo. Batem adze mici și după mergi cu bossul peste adul la mare. Dați kick-uri pe adul ăla de acolo. Ranger, apropiați-vă de el și dați kick. Nu te duc cu bossul încă. Bossul rămâi. Ok. Și este un Fungling sub boss, nu trebuie să moară aici. Eu am oprit din... Unul a murit deja. De target. Nu, Shroomling a murit. În boss, e ok acolo unde a murit Shroomling. Poți să mergi spre ala mare. Bateți Fungling ăla de mijloc. Bateți Fungling ăsta, să bați SSC. Și acum hai cu bossul peste pecul ăsta din mijloc. Hai, Acum. aici. Batem Bateți adul mare. Mi-a trimis pe bătă? Da. Dacă nu plecau atunci, n-ar mai fi ajuns. Da, da. Hai, defensiv acum. Aurelic. Ma. Doar repetăm ce am făcut. Poate avem noroc și nu mai prinde, dar... Nu bossul peste adul mare e aici.
2, mai trebuie să fie un Shrooming, da? Nu mai am grip. Mai aveți o poție, da. Mai tot. Dăm ceva, oameni. Ce bă? Nu aveam nimic, bă. După ce pică arti mici, poți să mergi cu bossul peste la mare. Doi funi, să știu. Vine și un Shrooming în mijloc, nu-i bine. Grip pe Shrooming. Nu, un Fangling în... Ok, s-a dus, Nice, s-a nice, plecat. gata, gata. Mută-te peste Adu Mare de acolo, dați-i kick, kick pe Adu Mare. Batem Adu Mare și te muți cu bossul peste un plec de ale mici. Nu putem doar un boss? Sau... Hai! Nu. Ies și Poate, perțile s-ar putea cred că poți. sau? Da, poți, dai boss, da. Da, stați în boss, stați în boss. Nice. Ia, și acum îmi pică inelul, pică inelul, pică inelul, pică inelul. Inelul, mă, bă, nu A, puteam mi-a să căzut dea puț necu. cu aia, mă. Nu e bine, mă, că ți-a dat inelul. Nu, era mai cu